În limba noastră remediem greșeli gramaticale și ne întărim forțele interioare. Bun regăsit, sunt Luiza, jurnalist, coordonator al atelierului de limba română și comunicare din cadrul școlii. Din cadrul cărei școli suntem noi? Grupul Vatra. Grupul Vatra, asociația Primo Paso. Asociația Primo Paso, împreună cu Gabriel și Arin, vă prezentăm o nouă ediție a emisiunii în limba noastră. Iar la partea dedicată gramaticii v-am ales un cuvânt. Ne spune Arin despre ce cuvânt este vorba. Cuvântul care l-am ales... Pe care l-am ales, așa? Da, pe care l-am ales este confort. Confort, pentru că ne induce în eroare termenul din limba engleză, confort. Așa, cum se scrie în limba română confort? Sau de ce ai ales tu cuvântul acesta? Ce vrei să ne spui? Cum se scrie corect, da? Cum se scrie corect? Cu N sau cu M? Corect cu N. Cu N. Dă-ne un exemplu, Gabriel. Mobilia nouă este mai confortabilă de aia veche. Față de cea veche. Confortabil, ai zis bine, s-a și auzit N-ul, bravo. Scaunul pe care stau este confortabil. Scaunul pe care stau este confortabil. Bravo, bine. La rubrica dedicată conversației, astăzi v-am pregătit ceva foarte, foarte interesant, și anume reguli care țin de bunele maniere, de bunele noastre maniere. Eu o să vă pun întrebări și voi o să-mi spuneți care este regula corectă, cum trebuie să faceți. În primul rând, ce faceți? Aveți cuvinte care demonstrează bunele voastre maniere? Modul în care folosiți, ce cuvinte în limba română? Cuvinte magice, cunoașteți voi? Da. Cred că în primul rând tonul. Zice și mult. asta este important, da, Dar... să fii delicat, sigur, tonalitatea, modul în care te adresezi, da. Dar niște cuvinte sunt te rog, Cuvinte te rog importante, da, te rog. scuze. Cuvinte magice. Da. Te rog, scuze, mulțumesc. Bine. Când vorbești cu cineva, îl lași să termine ce are de spus sau îl întrerupi? Ce spune regula? Mai bine, dacă el însăși greșește, mai bine să-l corectezi. Să-l corectezi. Acum. Dar dacă cineva vorbește cu tine, dialoghează cu tine, Așa. mai bine să-l lași, să taci lași. tu și să lasă altul să vorbească. Să lași fără să-l întrerupi, să-l privești și în ochi, de altfel, să folosești un ton potrivit, adecvat conversației, cum spunea Arin. Bine, respectați în general spațiul personal al oamenilor? Da. Da, vă mai amintiți ce v-am spus odată la atelier despre spațiul intim al unei persoane? Cam ce înseamnă spațiul intim? Dacă intri în intimitate, dacă între tine și interlocutorul tău este o distanță mai mică de 1 metru, deja i-ai intrat în spațiul intim. Salută omul mai în vârstă sau cel tânăr primul? Mai în vârstă. Eu aș spune așa. Nu. Dintre două persoane se întâlnește un om mai în vârstă cu o persoană mai tânără. Cine salută primul? Pe cine salută primul? Cel tânăr pe cel bătrân? Cel tânăr pe cel bătrân. Cel tânăr pe cel mai în vârstă, că poate e doar mai în vârstă, dar nu e neapărat bătrân, m-am exprimat eu greșit, pentru că poate e o persoană doar mai în vârstă față de tine și atunci, bun, deci cel tânăr. Eu gândeam că dacă eu mă duceam undeva Am și înțeles, vedeam cel care intră. Bun, bine, hai să vedem. Cine intră într-o încăpere în care sunt mai mulți oameni? Cine salută primul? Cel care intră sau cei care sunt deja așezați? Cel care intră. Bravo! Oferiți locul în mijloacele de transport în comun persoanelor... Căror persoane? Cele bătrâne. Da, persoanelor mai în vârstă sau... doamnelor însărcinate. Sau femeilor însărcinate, bine. Se pare că stăpâniți regulile bunelor maniere. Aș vrea însă să-mi spuneți dacă acasă folosiți astfel de reguli și cum. Îi mulțumești mamei? Da. Pentru că este mama mea și 2, trebuie să port respect pentru fiecare om mare care întâlnesc sau văd. Și mulțumești mereu pentru masă, de exemplu, pentru ceea ce face pentru tine. Spun în simplu boda proste. Bun, foarte frumos. Arin, obișnuiești să îi adresezi mamei cuvinte de genul te rog, mulțumesc, frecvent atunci când te afli acasă? Da. Întotdeauna.
Da? Chiar doar și eu, după masă, mă ridic, pun farfurie la loc și mulțumesc. Și mulțumești după fiecare masă. Foarte bine, bravo! În acest caz și în această situație, eu declar emisiunea încheiată pentru astăzi. Vă aștept la o nouă ediție în curând. Această emisiune, reamintim tuturor, este realizată de elevii din Atelierul de Limba Română și Comunicare. Sunt copii născuți în Italia. Atelierul nostru face parte din cadrul școlii Grupul Vatra, Asociația Primo Paso din Torino, în parteneriat cu revista Inspirație Românească. Noi realizăm această emisiune, dar și împreună cu Secretariatul General al Guvernului, Departamentul pentru Românii de Pretutindeni. Emisiunea are ca obiectiv educația în limba română. Vă mulțumesc vouă pentru participare, mulțumim celor ce ne-au urmărit. Vă invităm de asemenea să ne scrieți în comentarii alte curiozități sau poate alte dubii gramaticale, tot ceea ce vă doriți să aflați sau să vă ofere această emisiune în viitor sau un simplu salut, desigur, pentru elevii noștri. Pe data viitoare, la revedere! Pe data viitoare, la revedere! limba noastră! La bună reauzire tuturor!